Un client a adus un cilindru hidraulic rupt care a mai fost sudat la altcineva, dar din nou s-a rupt. Piesa fiind masivă solicitată dinamic, este un cilindru hidraulic din componența unui excavator. Pentru ca sudura să fie rezistentă, trebuie curățat foarte bine zona cusăturii, trebuie făcut șamfren, trebuie sudat corespunzător în argon. Am folosit un aparat de putere mai mare și se vor suda mai multe straturi. Cilindrul are în componența sa garnituri și o-ringuri de cauciuc și de plastic teflon, care datorită încălzirii piesei, fără răcire, sigur se vor deteriora. Și în acest sens am improvizat un sistem de răcire a piesei. Sudăm piesa în mai multe straturi cu curent între 100 și 250 de amperi. Am terminat sudarea, piesa este lăsată să se răcească, deoarece a fost temperatură ridicată în zona sudurii și dacă nu este răcită, căldura se propagă și se vor distruge garniturile și nu dorim acest lucru. Piesa este gata, este sudată corespunzător, garniturile sunt intacte și noi oferim garanție pentru lucrările efectuate.